Salutare tuturor și bine v-am regăsit! Astăzi vă voi da 16 pronosticuri din primele 4 campionate, acestea fiind Premier League, La Liga, Bundesliga și Serie A. În Premier League, Chelsea cu Tottenham. Chelsea este o echipă în formă, aceștia având 2 victorii în ultimele 2 etape, una în Liga Campionilor și una în campionat, cu 2-0 în fața lui Newcastle. Tottenham este echipa momentului în Anglia, aceștia sunt clasați pe prima poziție după o victorie uriașă în fața lui City. Cu o cotă de 1,75, pronosticul meu pentru acest meci este că se vor marca mai mult de 2,5 goluri. Leicester o primește acasă pe Fulham. Vulpile au avut un start de sezon foarte reușit, reușind să învingă mari echipe ale Angliei, însă în ultimele 2 meciuri au gafat-o cu Liverpool fără gol marcat, Braga un 3-3, un meci foarte strâns. Fulham este o echipă de la coada clasamentului care nu are foarte mari pretenții. Cu o cotă de 1,53, pronosticul meu pentru acest meci este că vulpile se vor impune. Arsenal cu Wolverhampton este un meci interesant. Este un meci între 2 echipe care nu traversează întocmai cea mai bună perioadă, una fiind o echipă cu pretenții de tradiție din Anglia și alta fiind un proiect reușit care anul trecut a reușit să lupte în cupele europene. Arsenal s-a încurcat săptămâna trecută cu Leeds cu un rezultat de egalitate, în timp ce Wolves nu au avut meciuri întocmai reușite, reușind să marcheze foarte puțin în acest sezon și au avut niște meciuri foarte dubioase, aș putea spune. Cu o cotă de 1,40, pronosticul meu este că se vor marca mai mult de 1,5 goluri. West Ham Aston Villa se anunță un meci foarte interesant, West Ham având 2 victorii în ultimele 2 etape de Premier League și Aston Villa au avut și ei un start de sezon reușit, cel mai remarcabil rezultat fiind în fața lui Liverpool cu 7-2. Cred că în acest meci se vor marca foarte multe goluri, deoarece sunt 2 echipe foarte ofensive și au un joc foarte deschis. Cu o cotă de 1,70, pronosticul meu pentru acest meci este că se vor marca mai mult de 2,5 goluri. Și ultimul meci din Premier League este Southampton vs Manchester United. Southampton au avut un start de sezon destul de reușit, aceștia fiind în primele 10 la acest moment. Manchester United nu a avut întocmai cel mai bun randament în campionat în acest sezon, dar în Liga Campionilor au demonstrat că sunt o echipă foarte puternică, aceștia acumulând 9 puncte în 4 etape. Cu o cotă de 1,65, pronosticul meu pentru acest meci este că Diavolii Roșii se vor impune la pauză sau la final. Primul meci despre care vom vorbi în La Liga este Real Madrid cu Alaves. Real Madrid nu a avut întocmai cel mai reușit start de sezon, aceștia reușind să se încurce cu niște echipe, consider eu, inferioare lor. Ultimul rezultat al madrilenilor a fost un 1-1 cu Villarreal, o echipă care este în formă într-adevăr. În Liga Campionilor, o victorie cu Inter Milano. Alaves sunt o echipă care în anii trecuți au reușit să producă surprize, însă în acest sezon se află la subsolul clasamentului și nu au dovedit încă nimic. Cu o cotă de 1,62, pronosticul meu pentru acest meci este că se vor marca mai mult de 2,5 goluri. În următorul meci este Huesca Sevilla. Huesca este o echipă de la coada clasamentului, fără pretenții, în timp ce Sevilla este o echipă în formă, care a avut un start de sezon puțin chinuit, dar în ultimele etape au dovedit că sunt o echipă puternică, o echipă care știe să se apere, o echipă care a câștigat Europa League și cu o cotă de 1,62, pronosticul meu pentru acest meci este că Sevilla va fi câștigătoare la pauză sau la final. Betis Eibar este un meci foarte interesant, Eibar fiind o echipă care se află pe locul 19 în campionat, în timp ce Betis este o echipă medie care eu spun că a funcționat foarte bine în ultima perioadă. Următorul meci despre care vom vorbi este Barcelona cu Osasuna. Barcelona nu a avut întocmai cel mai reușit sezon în campionat, aceștia clasându-se pe locul 13. În Liga Campionilor au avut un parcurs excelent, având 12 puncte în doar 4 etape. Osasuna este o echipă care se află o treaptă mai jos sub Barcelona în campionat în acest moment, însă este o echipă care a avut meciuri modeste și nu a demonstrat mai nimic în acest sezon. Cu o cotă de 1,45, pronosticul meu pentru acest meci este că se vor marca mai mult de 2,5 goluri. Și am încheiat și cu La Liga. În Bundesliga, primul meci despre care vom vorbi este Bayer Leverkusen cu Hertha Berlin.
Bayer Leverkusen a fost mereu o echipă bună, care a fost constantă în cupele europene, atât în Liga Campionilor cât și în Europa League, aceștia aflându-se de fiecare dată în fazele avansate ale competițiilor. În acest moment, cei de la Bayer Leverkusen nu sunt întocmai într-o pasă bună, deoarece și-au vândut superstarul Kai Havertz la Chelsea, însă în continuare au rămas o forță a Germaniei și sunt o echipă constantă care se află în primele 5 în campionat. Hertha Berlin este o echipă în care s-au investit foarte mulți bani, au fost aduși jucători de mare valoare și au arătat foarte bine în acest sezon față de sezoanele trecute. Cu o cotă de 1,80, pronosticul meu pentru acest meci este că se vor impune farmaciștii. În următorul meci vorbim despre Borussia Mönchengladbach cu Schalke. Borussia Mönchengladbach este o echipă în formă, vine cu o victorie 4-0 în Liga Campionilor cu Shakhtar, în timp ce Schalke se chinuie în acest an să iese din subsolul clasamentului. Schalke este o echipă de tradiție din Germania cu foarte mari pretenții, însă în acest sezon nu au reușit să demonstreze încă nimic. Cu o cotă de 1,37, pronosticul meu pentru acest meci este că se vor impune cei de la Mönchengladbach. Și am încheiat și cu Bundesliga. Acum vom mai avea 3 meciuri din Serie A. Primul meci este dintre AC Milan și Fiorentina. AC Milan este o echipă foarte solidă, aceștia fiind pe prima poziție în campionat, însă în Europa League nu s-au descurcat excelent. Ei au reușit să încurce de 2 ori în Europa League, odată cu un 3-0 și odată cu un 1-1, însă în continuare Milanul rămâne o echipă în formă și destul de constantă. Fiorentina este o echipă foarte inconstantă care săptămâna trecută a fost învinsă de Benevento, o echipă nou promovată. Din punctul meu de vedere, AC Milan este echipa momentului în Italia, aceștia reușind să fie neînvinși în acest sezon. Cu o cotă de 1,73, pronosticul meu pentru acest meci este că AC Milan se va impune. În următorul meci vom vorbi despre Lazio cu Udinese. Lazio a avut un sezon trecut excelent, aceștia terminând în primele 3 poziții și reușind să se califice în Liga Campionilor. În acest start de sezon au avut meciuri bune, însă nu s-au arătat a fi la fel de eficienți ca anul trecut, însă sunt o echipă puternică care își arată clasa mondială meci de meci. Udinese sunt o echipă de la subsolul clasamentului care au reușit în acest sezon să încurce echipe, spun eu, mult mai bine cotate decât ei. Sunt o echipă imprevizibilă care au un lot destul de stabil și de eficient. Cu o cotă de 1,45, pronosticul meu pentru acest meci este că Lazio-Roma se va impune. Bologna cu Crotone. Bologna este o echipă de la subsolul clasamentului care a reușit surprize destul de mari în acest sezon, au reușit să încurce echipe mai bine cotate decât ei. În etapa trecută, aceștia au fost conduși cu 1-0 de Sampdoria și meciul s-a încheiat cu 3-1 în favoarea lor. Sunt o echipă foarte ofensivă și imprevizibilă. Crotone este o echipă nou promovată care nu a demonstrat nimic în acest sezon. O cotă de 1,88, pronosticul meu pentru acest meci este că Bologna se va impune. Următorul meci despre care vom vorbi este Atalanta cu Verona. Eu îl consider a fi un meci destul de interesant, deoarece Atalanta este într-o formă foarte bună după o victorie în fața lui Liverpool și au un joc foarte ofensiv și plăcut ochiului. Verona este o echipă care a reușit în sezoanele trecute să încurce mari echipe ale Italiei. Cu o cotă de 1,43, pronosticul meu pentru acest meci este că Atalanta se va impune. Țin să precizez că în ultimul videoclip am dat 5 din 6 ponturi corecte. Nimeni nu s-ar fi așteptat ca după victoria din tura Liverpoolului cu 5-0, aceștia să se încurce în retur pe Anfield cu 0-2 în fața Atalantei. Acesta a fost videoclipul. M-ați ajutat enorm cu un like, un share și un subscribe. Rămâne pe data viitoare. Pa, pa!